Părintele Hristostom Filipescu a plecat de la Schit în după amiaza zilei de 28 octombrie și ar fi trebuit să ajungă la București, unde avea niște treburi de rezolvat legate de școala doctorală. Brusc și-a schimbat intențiile și a părăsit țara. Mașina lui a fost găsită în aeroportul din Bacău, semn că și-a plănuit plecarea. Motivul dispariției preotului rămâne însă nedeslușit. Anumite surse spun însă că el ar fi plecat din țară în urma presiunilor la care a fost supus de mai multe persoane din biserică și după ce a aflat că urma să fie declarat nebun. Este posibil ca Hristostom să revină în țară după ce va obține un certificat de la o instituție medicală din Occident, prin care va demonstra că este în deplinătatea facultăților mentale, demontând astfel scenariul cu pierderea minților care a mai fost aplicat și în cazul altor preoți care au deranjat. Dispariția preotului Hristostom Filipescu a pus pe jar enoriașii Schitului Țibucani. Un om blând, bun, cum? Foarte bun. De ce ar fi plecat de aici? Dacă nu știm... Nu știm nicăi, n-avem idei, nu știu. Ați auzit că n-ar mai vrea să se întoarcă? Ar fi greu fără el dacă nu s-ar mai întoarce? E greu, că era un părinte foarte calm, frumos, vorbea frumos cu lumea. E o pierdere, știți că e o pierdere, că era un preot bun. Călugăr ce era, el era bun. Păcădia, respecta pe toată lumea. V-ar părea rău dacă nu s-ar mai întoarce la Schit, nu? Sigur. La mijlocul săptămânii trecute, oamenii legii din Neamț au fost înștiințați telefonic de colegii lor din Germania că persoana dată în urmărire a fost identificată și că a fost cazată într-un centru. În urma activităților specifice efectuate de polițiști de investigații criminale din cadrul Inspectoratului de Poliție a județului Neamț, a fost depistat bărbatul de 33 de ani din localitatea Țibucani, căutat ca urmare a vizualizării imaginilor apărute în spațiul public. Bărbatul a fost depistat într-un stat membru al Uniunii Europene, iar la solicitarea expresă a acestuia nu vă putem comunica cu exactitate locația unde se află. Preot, psiholog, clinician și psihoterapeut, autor al unor cărți de succes, acesta tocmai fusese ridicat în rang de protosinghel pe 26 octombrie, în cadrul unei ceremonii religioase oficiate chiar de înalt preasfințitul Teofan, mitropolitul Moldovei și Bucovinei.